Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea ce mesaje noi ne mai apar din câmpul colectiv de energie. Luați de aici, vă rog, doar mesajele cu care rezonați, ce nu, lăsați deoparte. Vă rog tare mult să nu luați ad literam cele spuse, ci să vedeți cum se aplică acestea în viețile voastre, folosindu-vă și discernământul. Să trecem așadar la treabă. Sunt în lucru și zodiile pentru toată lumea, dar am zis să nu vă las să așteptați prea mult. Am avut și ceva provocări tehnice în tot acest timp. Lucrurile par să se rezolve și în scurt timp veți avea toți zodiile publicate. Primul mesaj este lăcusta, iar cuvintele cheie pe care le avem aici sunt să avem încredere, să avem acel vot de încredere, poate dat cuiva sau poate noi avem nevoie de el. O situație care merge foarte ușor, ceva ce se schimbă, o situație care își schimbă direcția, își schimbă cursul. Să nu vă îngrijorați în următoarele zile ce vor urma. Prosperitate, pentru unii dintre voi aici spune că puteți avea un copil, iar pentru alții poate fi noroc. Avem numărul 5 al înaltului preot. O schimbare, ceva care este stabil sau undeva acolo există o garanție pentru voi că sunteți pe drumul cel bun. Aici avem vulturul, ceva royal, mândrie mai este aici sau o oportunitate, o nouă speranță și viziune foarte clară într-un anume demers pe care vreți să-l faceți, o perspectivă și avem aici linia temporală, trecut, prezent și viitor. Foarte interesant mesajul, nu vă pierdeți speranța. Ceea ce a fost în trecut se petrece în prezent și se va întâmpla și în viitor. Iar aici pe mine mă duce cu gândul la ciclicitate. Poate unii dintre voi sunteți îngrijorați pentru vremurile în care trăim, dar și acestea sunt tot ciclice. Omenirea trece prin cicluri de existență. Și singura cale prin care putem înainta este a încrederii. Și avem aici armăsarul, nevoia de a ne elibera, să ne calmăm, să ne supunem sau să facem ceea ce simțim noi cu adevărat. Emoții foarte puternice, o dorință foarte puternică, o forță care ne împinge de la spate și nu ne-o putem explica. Energie sexuală mai este aici și să eliberăm acea forță primară, vitală din noi pentru a putea desluși misterul, pentru a putea înțelege viața, pentru a putea obține rezultatul pe care ni-l dorim. Foarte interesantă energia. Și casa 11 pentru viitor. Casa 11 vorbește despre viitor, despre ideal, despre speranță, despre către ceea ce eu mă îndrept, care sunt planurile mele, grupurile sociale, prietenii, anturajul, oameni alături de care mă regăsesc și gândesc la fel ca mine sau avem un sens comun, o destinație comună. Ne asemănăm foarte mult. Iată că pentru voi aici, pentru unii dintre voi poate aveți vreo provocare cu un grup de prieteni sau vreți să intrați într-un parteneriat de afaceri și vă puneți întrebări. Sau vă întrebați despre al vostru viitor, unde, cum și în ce fel vă veți duce de astăzi înainte. Cum au căzut cărțile acestea. Avem un rege de spade aici și mai vedem un 3 de cupe. Un rege de spade care își încălzește sufletul. 10 de monede. Puțină agitație în câmp, vedeți? Este absolut normal, toată lumea zilele acestea este tensionată. Filmez în prag de eclipsă parțială de lună. Eclipsele acestea, să știți că au o însemnătate foarte puternică și ca să vă dau așa un mic exemplu, să ne uităm la familia regală din UK. Știu că prințul Charles, acum regele, a fost încoronat în jurul unei eclipse, că William e născut în zi de eclipsă de soare,
Prințesa Kate este născută într-o zi de eclipsă lunară. Prințesa Diana parcă a trecut în neființă tot în jurul unei eclipse, deci eclipsele sunt, clar, de mare impact pentru noi. În jurul eclipselor se petrec niște lucruri foarte puternice. Să vedem pentru voi, pentru noi, la nivel de relații, plan material, plan emoțional. Vom avea în această lună și conjuncția dintre Soare și planeta Marte în Scorpion, pentru care voi dedica un clip separat. În această lună mă refer în noiembrie, pentru că este foarte importantă. Sunt cicluri de 2 ani și jumătate acolo. Am avut conjuncția dintre Soare și Marte în Fecioară și a fost începutul pandemiei. Am avut conjuncția dintre Marte și Soare în Balanță și au început să se destrame alianțe, să se formeze alianțe noi. Iar aceasta dintre Marte și Scorpion este una foarte puternică și vom vorbi într-un alt clip ca să înțelegeți cât de importantă este. La nivel de relații, foarte interesante cărțile. În primul rând, pentru unii dintre voi se încheie, pentru cei singuri, perioada de singurătate. Puteți, dacă aveți încredere în voi în aceste zile, și emiteți în câmpul vostru auric încredere și bunăstare, fericire și iubire de sine, să cunoașteți pe cineva care să vă devină partener stabil, inclusiv soț sau soție. Puteți cunoaște pe cineva, da? Puteți da la o parte o trădare anterioară, cu siguranță da. O trădare care v-a lăsat singuri sau o trădare care a însemnat o separare forțată, într-o oarecare măsură. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aici 10 de spade spune terminăm un ciclu puternic de supărare, de certuri, de discuții. Terminăm pentru că avem aici încredere unul în celălalt, cu o perioadă plină de provocări în care discuțiile noastre erau despre orice altceva, numai despre iubire, nu. Ne putem regăsi unul pe celălalt acum. Unul dintre voi este mai încrezător, iar celălalt este mai axat pe viață, dar la un nivel mai înalt. Unul dintre voi își caută plăcerile imediate, iar celălalt este cu gândul mai mult către viitor. Ei, iată că în această perioadă, în următoarele zile, veți vedea un pic de armonie în viața voastră, veți vedea inclusiv iubire, declarații de iubire. Pentru alții dintre voi, s-ar putea ca aici, în cuplurile pe care le formați, deja lucrurile să nu funcționeze foarte bine și unul dintre voi să dorească să fie singur pentru că a întâlnit pe altcineva. Și aceste lucruri se pot discuta cu foarte mare calmitate, pentru că acolo unde dragoste nu e, nimic nu e. Depinde doar de voi cum se vor așeza aceste lucruri, însă energia aici vă spune că ceva se întâmplă și este bine și de bun augur pentru viitorul vostru. Iar pentru alții dintre voi aici, vi se spune să lăsați deoparte grijile, pentru că s-ar putea să fie în imaginația voastră. Poate aveți provocări la locul de muncă și vă simțiți singuri în povestea asta și acest lucru poate fi posibil. Aveți senzația că partenerul nu vă sprijină. Nu, partenerul este foarte concentrat pe momentul prezent, în timp ce voi trăiți cumva și în trecut, și în prezent, și în viitor. Să știți că este mai bine să ne concentrăm pe acest moment prezent, pentru că doar pe acesta îl avem. Iar pentru cei care sunteți în separare, există 2 posibilități aici, cel puțin asta văd în acest moment. Pentru cei care ați suferit din cauza unei separări pentru că partenerul sau partenera a plecat într-o altă relație, lucrurile acolo nu funcționează bine, s-au separat și ei la rândul lor sau urmează să se separe. Dacă v-au trădat, au parte și ei de aceeași trădare ca cea de care sunt și ei direct responsabili. Iar pentru alții dintre voi aici, veți abandona ideea unei împăcări, pentru că posibil să existe în acest moment în viața voastră această încredere că voi puteți fi bine, că meritați iubire și inclusiv să întâlniți pe cineva. Aici să fie cineva în calea voastră, în viața voastră, care se pregătește să vă întâlnească, în sensul că este acolo, vibrațional, pregătit să vă întâlnească prin legea atracției. Voi să mergeți către ei și ei să meargă către voi și să vă întâlniți într-un punct comun.
Exact cum spune și această carte, avem un drum comun de făcut aici, ne întâlnim printr-o avalanșă de emoții, printr-o atracție fizică desăvârșită, unul cu celălalt. Să vedem mai departe. Despre ce vorbește 10 de spade aici? Ce lăsați voi în urmă? Cavalerul de bâte. Cei care sunteți singuri s-ar putea să fiți ușor dezamăgiți pentru că poate ați mai încercat să intrați într-o relație și omul pe care l-ați întâlnit să fi fost superficial și să fi vrut doar o aventură de o noapte sau să nu fi fost interesat mai mult decât ceea ce v-a oferit deja și atunci voi să fi spus mai bine mă lipsesc. Însă nu vă pierdeți încrederea pentru că puteți întâlni pe cineva alături de care să aveți o relație normală, stabilă, care să vă aducă împlinire și iubire, pentru că avem asul de cupe. Pentru cei care sunteți într-o relație, aici s-ar putea să fie o luptă pentru putere, s-ar putea să fie niște discuții financiare aici în dezbatere, pentru care voi vă activați așa reciproc, vă declanșați stări de nervozitate, însă asul de cupe spune, măi, dar voi sunteți totuși împreună, aveți un drum comun, nu vă pierdeți speranța, lucrurile se pot îmbunătăți, dar trebuie să vă aliniați voi la bunăstare, căci nu ne pică din cer. Iar pentru cei care sunteți separați, s-ar putea ca trădarea să fi fost de natură sexuală, să fi fost voi înșelați, poate nu neapărat de natură sexuală, dar persoana aceasta cumva își primește karma, acum își învață lecția, iar pentru alții dintre voi s-ar putea ca între voi doi să mai existe această componentă încă activă, această chimie care să vă poată apropia din nou. În acele momente, să știți că omul renunță la ego și poate primi claritate, clarvedere, că tot am avut aici cuvântul cheie, să își redescopere sentimentele pentru voi. Ce spune asul de cupe? Ce va aduce tuturor? Uitați câtă confuzie. Puterea interioară. Asul de cupe și puterea aici poate fi o lună în Scorpion, un soare în Leu, o lună în Leu, o lună în Rac. Știu, nu le știți harta astrologică, poate, dar poate pentru unii dintre voi este important mesajul. Puterea interioară și asul de cupe, puterea de autovindecare, puterea de a trece peste tot, pentru că dragostea este cea mai înaltă vibrație din univers. Și cei singuri, și cei care sunteți în cupluri, și cei care sunteți separați acum, puteți avea încredere în iubire. Aici provocarea majoră este că toți suntem așa, mai ales în aceste zile, purtați în direcții opuse față de cele ale iubirii de aproape și ale iubirii de noi înșine. Suntem direcționați cu atenția în orice altă parte, numai către iubire, nu. Și nu știu dacă v-ați dat seama sau nu de aceste lucruri, dar eu îmi dau seama pentru că citesc tiparele în lumea în care trăim. Iar regele acesta de monede, cu puterea, cineva poate s-a îndrăgostit puternic de voi sau se reîndrăgostește sau vă treziți așa dintr-o zi că soțul sau soția vă face un compliment și spuneți ce te-a apucat. N-am făcut nimic special astăzi, dar este o strălucire, este o aură foarte strălucitoare și foarte atrăgătoare în jurul vostru. Iar regele de monede, iată că are înaltul preot. Și înaltul preot a apărut aici cu numărul 5, care spune în felul următor. Stabilitate. Orice s-ar întâmpla în lumea în care trăim, vom găsi o cale. În permanență vom găsi o cale. Pentru că facem parte din creație și creația niciodată nu se termină. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Cei singuri. Nu veți fi toată viața singur, decât dacă poate în capul vostru acolo există un program, singurătate și cumva voi vă autosabotați și vă mențineți în această stare. Pentru cei care sunteți în cupluri, aici este o conexiune, există și stabilitate și iubire. Nu vă mai pierdeți în detalii pentru că pierdeți timpul degeaba. Vedeți, avem numărul 19 al soarelui. Există optimism, dar există și luptă pentru putere. Există și nervi, ego, agitație. Iar aici avem numărul 4, care este numărul casei, care este împăratul, dar și 4 de bâte, suflete pereche, armonie, bucurie, căsătorie, stabilitate, da? Asta vă spune aici înaltul preot, asta vă spun cărțile. Iar pentru cei care sunteți separați, da, s-ar putea ca omul
de care voi v-ați despărțit să se fi dus într-o altă relație, dar unde îi se întâmplă ceea ce și el a făcut, indiferent de motivele pe care le-a invocat înainte să plece. Întâlnire. Dacă sunteți singuri, puteți ieși la o întâlnire, puteți termina cu acel moment de singurătate din viața voastră, exact cum am explicat. Cei care sunteți într-o relație deja, aveți nevoie de timp pentru voi, aveți nevoie să stați voi doi, dar nu cu treburi prin casă, să faceți ceva doar voi doi, doar pentru sufletul vostru. Iar cei care sunteți separați, există posibilitatea, după cum spuneam, ca persoanele la care vă gândiți voi acum să fie atrase înapoi către voi. Să fie o întâlnire de gradul 100 aici cu cavalerul de bâte, foarte falică și foarte pasională așa, de unde să se reaprindă și iubirea, de unde cupa iubirii să fie reactivată. La nivel de plan material, avem regele de spade, iată-l ne salută din nou, înalta preoteasă, 4 de cupe și 7 de băte. Aici, la nivel de plan financiar, unii dintre voi sunteți îngândurați, pentru că nu știți ce aduce viitorul. Vă uitați către trecut, deja îl cunoașteți, știți ce se petrece acolo, prezentul este și el neclar, iar viitorul vă temeți de ce ar putea să aducă. Vă temeți efectiv, spuneți nici nu vreau să mă gândesc, nici nu mai vreau să mă gândesc. Ar fi bine și important să vă gândiți, pentru că energia vă spune trebuie să-ți păstrezi mintea lucidă, să fii foarte rațional și să ai grijă de unde ți iei informațiile. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fiți într-un conflict cu vreo autoritate care pare că vă refuză sau vă apărați. Poate fi un proces aici sau să cunoașteți voi persoane care sunt în proces și fie există mărturii mincinoase, fie treburi de genul acesta. Pentru alții dintre voi, la locul de muncă, există confuzie și nu știți ce se va întâmpla. S-ar putea să fie disponibilizări pentru unii dintre voi. Am văzut că se poartă mai nou. Treburile sunt destul de confuze și vom vedea cum se așează. Ce ne spune 7 de bâte aici? Ce apărați voi? Regina de monede, casa și stabilitatea voastră. Dar vedeți, sunteți regina de monede și aici aveți regele de monede. Vă veți găsi echilibrul și vă veți găsi aliații în povestea aceasta. Nu veți fi singuri, faceți parte dintr-o comunitate totuși și să știți că în momente de criză și de cumpănă, oamenii se ajută între ei. Și 8 de bâte. Veți găsi speranța, veți găsi motivația să mergeți înainte. Alții dintre voi puteți să primiți aici niște bani pe care îi așteptați sau să vă intre mai repede salariul sau să vă intre niște bani pe care nu îi așteptați. Iar la nivel de plan emoțional avem turnul 3 de spade, temperanța și 8 de monede. Aici ați avut, vedeți, o provocare. Pentru fiecare dintre voi poate fi de orice fel de natură. Destinul este în mâna ta. Indiferent de ce se întâmplă în lumea în care trăim, tu ai un drum al tău. Nu te abate. Fă ce faci, fă ce ai de făcut, păstrează-ți mintea limpede și mergi înainte. Vezi de viața ta, pentru că, da, poți schimba și tu lucrurile și viața și lumea în care trăim, dar prin a te menține într-o vibrație înaltă. Alții dintre voi ieșiți dintr-un ciclu karmic foarte puternic și dintr-o trădare, dar aici trădarea pentru foarte mulți dintre voi este de natură mentală. Ce s-a întâmplat cu turnul aici? Pentru că există speranțe, ceva pleacă, dar altceva vine. 3 de monede, poate provocări la locul vostru de muncă sau poate cineva a ieșit dintr-un parteneriat, nu neapărat de iubire. Aici va dezamăgi cineva. Să știți că puteți trece peste. Avem regina de spade și aici avem regele de spade. Pentru că puteți. Pentru că aveți cum să vă adunați gândurile, pentru că este indicat să vă detașați emoțional puțin de provocarea pe care o aveți. Să încercați să fiți mai obiectivi puțin. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie un divorț aici, peste care nu puteți să treceți. V-a lăsat urme adânci, însă temperanța și 8 de monede vă spun, poți, există viață după.
Și 8 de monede aduce în altul preot din nou. Există viață după, tu ești stabil, tu te poți descurca singur. Pentru alții dintre voi aici există o consultație la un medic care vă dă vești bune, care vă spune, uite, ăsta este tratamentul, asta poți face și nu îți pierde speranța. Talismanele. Sunt nebun după tine și te visez. Cineva vă visează, să știți. Ești raza mea de soare. Cu gândul la voi se culcă, cu gândul la voi se trezește. Vedeți, cu gândul. Pentru alții dintre voi această energie mentală, v-am spus, provocarea voastră a fost, suferința voastră a fost mentală și este momentul să vă eliberați, să vă detașați puțin. Țara arde și baba se piaptănă, să vă vedeți de viața voastră. Avem un balon de aer cald, să vă detașați. Sunt cu capul în nori sau cineva s-a îndrăgostit de voi sau poate voi v-ați îndrăgostit de cineva și sunteți cu capul în nori în aceste zile. Uite, pentru aceștia dintre voi care vă simțiți așa cu asul de cupe acolo, este un răgaz foarte bun. Vi se spune că începeți o nouă aventură, un nou drum în sensul acesta, care vă ajută la vindecare și vă transformă. Vă aduce bucurie. O bucurie și lacrimi de bucurie. Foarte frumoasă energia. Dar să aveți grijă să vă temperați. Pentru că, da, există foarte multe oportunități aici, vorbiți foarte des sau puteți vorbi, cineva vă poate căuta, cineva poate reveni din trecutul vostru, doar că lucrurile acestea trebuie să se întâmple într-un anume ritm, când nu este furtună. Aici aveți o reușită majoră sau o decizie care vă duce pe voi către drumul potrivit vouă. Să vedem mai departe. Aici avem o scrisoare, niște mesaje pe care le primiți, care vă bucură. Vedeți, este o scrisoare de dragoste. Cineva foarte tradițional, cineva căruia îi plac sau căruia îi plac tradițiile. Și aici avem soarele și diavolul. Soarele și diavolul aici poate însemna un capricorn sau o lună în capricorn, cineva foarte tradițional sau o energie sexuală foarte intensă. Aceste lucruri pot apărea pentru voi aici. Pentru alții dintre voi se dezgheață o situație, iese soarele și pe strada voastră. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!